Salutare tuturor și bine v-am regăsit! Astăzi vreau să discutăm despre inversarea sensului de rotație la un motor cu pornire directă, Direct Online sau DOL. Și ne vom juca puțin și cu un simulator, unde vom învăța cum legăm partea de forță și partea de comandă, iar la sfârșit vom face și demonstrația practică cum funcționează. Avem 6 tipuri de pornire mai des întâlnite. Pornire directă, Direct Online sau DOL, pornire cu stea triunghi, Star Delta, pornire cu autotransformator, pornire cu rezistență în serie, pornire cu convertizor de frecvență, pornire cu soft starter. Fiecare metodă are avantaje și dezavantaje, fiind aleasă în funcție de specificul aplicației și cerințele de performanță ale motorului. Partea de forță este compusă din cei doi contactori folosiți pentru comutarea sensului de rotație al motorului, releul termic și motorul electric. Conexiunea electrică este destul de simplă, inversând sensul de rotație al motorului înaintea contactorilor, dar vom vorbi mai detaliat în prezentarea pe simulator. Partea de comandă și control este compusă din releul de timp, cele două butoane de start cu revenire, butonul de stop care și el este cu revenire și în ultimul rând butonul de oprire de urgență care este blocabil mecanic. Contactorii au în componența lor câte două contacte auxiliare, unul normal închis și unul normal deschis. Butoanele de start cu releul de timp au contact normal deschis, iar la butoanele de stop și releul termic folosim contacte normal închise. Schema este puțin mai greu de înțeles din imagine, dar o vom simplifica imediat la simulator. Este foarte ușor de înțeles. Haideți să trecem la simulator acum. După cum vedeți, partea de sus este partea de forță, iar în partea de jos este partea de automatizare, de control. Avem un curent trifazic de 380 de volți și 220 de volți pe partea de automatizare. Îi dăm drumul la simulare, ridicăm siguranța. După ce ridicăm siguranța, o să vedeți că schimbarea sensului de rotație, practic am executat-o aici deja. Avem faza 1, faza 2 și faza 3. Faza 1 am dus-o la faza 3, 2 la 2 și 3 la 1. Practic am inversat două faze între ele. Așa se face schimbarea sensului de rotație la un motor, schimbând două faze între ele. Ridicăm siguranța pe automatizare, pe control și releul nostru de timp ne numără. L-am setat la 5 secunde. Aici avem bobina contactorului 1 și aici bobina contactorului 2. Contacții auxiliari ai contactorilor, butoanele de start, contactul auxiliar al releului de timp, butonul de stop. Aceste trei butoane sunt butoane cu revenire. Avem contact auxiliar al releului termic, care se află aici. Când acesta este activat, se va deschide, deci avem un contact normal închis. Și butonul de oprire de urgență, care nu mai este cu revenire, pe acesta trebuie să-l resetăm. În această parte avem un contact normal închis și un contact normal deschis. Contactul normal închis îl folosim pentru interblocare cu contactorul numărul 2. Adică în cazul în care apăsăm start și în loc să apăsăm stop, motorul să nu pornească în celălalt sens. Iar contactul normal deschis îl folosim pentru automenținere. Acest contact auxiliar este parte din contactorul 1. Când el este activat, va fi activat de butonul nostru, el se automenține. Motorul ne-a pornit în sensul acelor de ceasornic. Acum apăsăm stop. Când apăsăm stop, când oprim motorul, releul de timp se resetează. Apăsăm iarăși stop
se resetează. Întotdeauna el ne numără de la 5 secunde și ne închide acest contact. Apăsăm și butonul celălalt de start, iar motorul nostru ne-a plecat în sens invers. După cum vedeți, contactul ăsta este deschis, ăsta este deschis, nu avem cum să îl pornim din greșeală decât de la stop sau apăsăm oprirea de urgență. Când apăsăm oprirea de urgență, trebuie și resetat. Ne-a aplicat releul de timp, ne-a mutat contactul, pornim iarăși motorul, iar acum activăm releul termic. Când activăm releul termic, contactul lui normal închis se va deschide și ne va tăia automatizarea, după cum vedeți. Resetăm releul termic, releul de timp numără, apăsăm start, stop. Lăsăm siguranțele de la 220, de la 380. Aici puteți folosi și un autotransformator, de exemplu. Dacă veniți doar cu 380, aveți un transformator și alimentați partea de control. Iar acum o să facem și demonstrația practică. Oprim simulatorul și trecem la treabă. După cum vedeți în imagine, avem toate componentele noastre prezentate mai devreme, inclusiv un motor electric. Pe partea de forță am folosit 700 de volți, iar pe partea de control 230 de volți. După cum vedeți și pe aparatele de măsură. Ridicăm siguranța, 700 de volți. Așteptăm releul de timp să-și facă treaba și pornim motorul. L-am oprit. Nu merge pornit în celălalt sens pentru că releul nostru de timp numără. A terminat de numărat, l-am pornit și în celălalt sens, l-am oprit, iarăși nu îl putem porni în celălalt sens deoarece releul nostru de timp încă numără. Apăsăm butonul de oprire de urgență, motorul s-a oprit, în acest timp nu mai putem face nimic, nu îl putem porni, nu putem face nimic. Resetăm butonul de oprire de urgență, așteptăm releul de timp să-și facă treaba, după care pornim motorul. Iar acum o să activăm releul termic. Îl activăm cu șurubelnița pentru că nu avem altă cale. Motorul s-a oprit, deci sistemul nostru de siguranță funcționează. Resetăm releul. Releul de timp este iarăși alimentat. Și putem porni iarăși motorul. Sper să vă fie de folos această prezentare și vă aștept cu întrebări, iar dacă v-a plăcut și doriți să luați parte și la următoarele proiecte sau dacă doriți un proiect anume, nu uitați să dați subscribe și să mi lăsați un comentariu. Toate cele bune până data viitoare!